Astăzi o să mergem pe alt traseu. Uitați ce priveliște frumoasă. O să mergem pe aici, printre copaci, o să vedeți că o să fie foarte frumos. Și o să ieșim tot pe pârtia principală. Dar că noi o luăm pe altundeva, să ajungem acolo. Și e foarte fain pe aici. O să avem și de coborât o grămadă. O să luăm și căzături. Nu neapărat eu, că pot să iau și eu căzături. Și Irina și Vlad poate să ia căzături. Și Efrem și eu. Na. Păi, dar ce bine. E foarte bine pe aici. Chiar dacă o să fie puțin zăpada funată, bă, da, la 5 ani să meargă 2 copii pe aici, prin pădurea asta, eu zic că sunt top. Și merg de la 3 ani pe schiuri. Eu cu fratele meu, Vlad, mergem de la 4 ani. Ce ai făcut, Vlade? Vlad, din păcate, a căzut un pic. Bă, dar merg încet. Mergem încet. Ce mișto e! Nu știți cât de fain e aici. Mamă! Ce viteză, mă! Uitați-l pe Vlad, direct jos la pământ. Jos la pământ. Vlad, îți place mai mult jos decât sus? Lui Vlad îi place mai mult jos decât sus. Mie place mai mult sus. Hai, Irina. Adică în picioare. Da. Mă, unde am zăpadă? Păi nu știu, întoarce-te. Dar mie să nu te mai lovești cu Irina încă o dată. Păi nu mai ai zăpadă, haide în față. Ochelari, mă refer. Nu contează, mă. Adică pentru mine nu contează. Uitați cât de frumoase, cu copaci, cu tot ce văd trebuie. E mișto pe aici. O să avem și un geam mult mai în față. Ui! Și o să fie mai lung traseul. Și mai avem o grămadă din traseu, că de-abia l-am început. Ești bine? Ești bine, Irina? Eu. Dă mână. Dă mână. Gata? Te-a văzut și faci. La drum. Da, ne-am văzut. Mereu de văzut pe băiatul ăla, vrei? De văzut pe băiatul ăla. A căzut și Efrem. Din păcate. Ești bine, Efrem? Da. Te ajut. Mă duc. Vlad, iar ai căzut. Vlad cade mereu. Uite ce frumos, e cu munți.
tot ce vă trebuie, zăpadă. O, Doamne, ferește! Era să mă duc în Nerină, dar am frânat. Uitați de geampul acesta, vă tot ziceam. Mamă! Ce bine a fost! Mă! Bă, Vlade! Îți place mai mult să te târăști prin zăpadă, văd. Vere, tu te pui doar jos. N-am luat nicio căsutură și tu ai luat 3 deja. Sau 4, nici nu știu câte. 3 ai luat, hai, dă-i. Oricum te dai încet. Că dacă ar fi după mine, m-aș da torpile drept. Dar trebuie să-i filmez. Și na. Sunt mai mici și ei, adică ei au vârstă, noi avem o vârstă și na. Stau și cu ei, că na. Dacă m-aș duce eu singur, hăhăt. Hai că-i dăm un pic de viteză. Hai, Irina, nu mai frâna! A căzut, nu a căzut, a frânat Irina. Nu știu de ce. Stai, mă! Mi s-a dus ăsta de la băț și mă enervează uneori. Dar mă obișnuiesc rapid. Dar e nașpa că intră în jos, dacă e zăpada foarte pufoasă și afunată. Că gen... Na, uitați cum intră, că poate să intre până pe aici. Da, pa ei.